Ei, ninja. Lasă, stai cu Mici acolo, că nu cred că ar trebui să vezi cam cum fuge. S-ar ridica și Micu să ne facă cu urechea. Ok. Ce frumos e. Vezi că stai altfel că și Ok. Închid în față, nu pot vedere. Babe. Îți pui uții, nu? Să mișcăm unul. Ce de șare? Dar-s doi acolo. Îți doi, pui și eu așa văd îți doi. Îți doi puiuți. Doi puiuți? E unul și o piatră. Iată. Eu. Da, Traian. Poți fi mulțumit că am văzut elefant. Acum, dacă vedeți un leu, dar e și femeia la lângă el. Nu-s doi. Unde ești? Doi mari. Doi mari. Uite cum mă zic. Femeia e cea cu fildeșul sau ăla e masculul? Mai trece aici acolo, nu? Îi vezi acum? Uite, acum și-a ridicat trompa un pic. Dă după muște. Bun. Ok. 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 Thank you. Doi chei, Ok.